Prima ediție a concursului Studenții au talent s-a încheiat, iar câștigătoarea este Oana Boxa, o tânără cu voce de aur. Originară din Satu Mare, Oana visează să devină o artistă de muzică populară. Bun, marele câștigător al concursului Studenții au talent, sezonul 1, este Oana Boxa! Oana Boxa, câștigătoarea concursului Studenții au talent, are 19 ani și studiază la Facultatea de Științe Economice din cadrul Universității Babeș-Bolyai din Cluj-Napoca. Tânăra a fost extrem de emoționată la aflarea veștii și a mărturisit că inima îi bate foarte tare. Vă mulțumesc din suflet tuturor, pentru că așa cum am spus și după ce am terminat de cântat, aplauzele dumneavoastră au fost cele mai importante pentru mine, pentru că odată ce pășesc pe scenă, mă dedic dumneavoastră, publicului. Vocea Oanei a fost remarcată la vârsta de 16 ani, fiind selectată pentru a face parte din corul bisericii. Până când a venit la Cluj-Napoca la facultate, ea a urmat cursurile școlii populare din Satu Mare. În 2010, Oana Boxa a câștigat locul întâi la Festivalul Cântecului de Cătănie, care a avut loc la Cluj-Napoca. Locul 3 din concurs a fost ocupat de Mădălina Costin, studentă la Academia de Muzică Gheorghe Dima, în timp ce pe locul secund s-a clasat Ilie Stratulat, de la Universitatea Bogdan Vodă. Premiul special al jurului a fost câștigat de Iulia Leazăr și Câinele Bailey, care au făcut o demonstrație de dresaj canin și au câștigat simpatia tuturor. Concursul Studenții au talent este la prima ediție și a fost organizat de Federația Asociațiilor Studențești a Universității de Științe Agricole și Medicină Veterinară.